Neața, băi, fraților, ce mai faceți, ce mai ziceți? Astăzi ne vom juca Brawl Stars. Foame, băi, frate, băi, da, mă, cum... Ești ăsta pe fundal. Ne vom juca... Ne vom juca stand-up, Among Us. Ne jucăm Among Us, băieți, azi. Sper să cădem impostor. Suntem aici cu Darius, ne jucăm pe public de data asta. Zi-mă ceva. Ce echipă e? Ce echipă intri, bă? Ce? În ce echipă intri? LOL m-a băgat. Da. Rare. A intrat la polițism? Eu uite. Noi câștigăm că am Mamă, ce skin tare are ăsta pe acá. Au, ce lagare. Dar noi cred că-l bătem. Moc. Scu dezamorțează prostule. Mamă, ce paletă i-am luat. Da? LOL! LOL. Cum e cu tău? Bă, dar al nostru are lag mare. Al noi. Mamă! V-a jucat în picioare. Că mă se întoarce boss. Stau să-mi pun și o mobizen aici. Nu uitați să apăsați butonul acela de like, să facem 5 like-uri. Atâta cerem fiecare episod. Oh, ce cap! A, ție ți-am dat capul ăla, e bine. Ce? Bă, eu măcar am un kill, bă, dar tu n-ai niciun, ai murit odată, din contră. Ți-a dat și prin perete. Și tu mi-ai, dacă tu m-ai lăsat low acolo. Mă, plantează, mă. Mai pisicuța! Al dracu a plantat una. Bă, dacă nu-i net, te omor. Aude dacă dă difuzul. Da, i-am de. Ce proștia s-au dus în a. Lol. Stați puțin, băieți. Bine! Nu ia. Ba, o ia. Ia! Elegant. Eu l-omoram pe ăla dacă era. Da, bă, da. Da. Îmi place skin-ul meu de căcat. Nu se vede bine măcar. Bă, dați-vă. Păi ce cum mai stă așa feca mai și... Ăla nu era flash-lor. Da. Op! Scos sunt aici. Tu te zic. Bleacă ăsta. Bă, mamă, cum e? Mă, ce scrie? Bă, bleac, l-a omorât și bă... Bă, bleac, e cel mai bun din echipă. Sau are hack-ul? Știți ceva, îmi iau pe 90 ăsta care am vândut skin-ul ăla epic la naiba, ce prost sunt. Și am luat 2 bani pe el. Epic, atenție. Hai, bă! Bă, Black a intrat la noi. Bă, ce prost. De unde a intrat la voi? Black a intrat la noi. Da, mă, nu pot să mă uit până am post. Hai, na! Hai, Benny, hai! Mamă, Benny, să mor eu. Cât e scorul? 5-5, mamă, e strâns. Ne jucăm un meci de altul după aia. Nu-mi place diffuse mie. Nu! Vă place, bă, băieți, Nu cum... merge pe net! Vedeți, bă, băieți, cum i-am făcut... I-am făcut setările. Cum? Cum?
Iar de-alea. Nu mi-am făcut altele. Bă, dați-vă, bă, rataților, bă. Mamă, du-te. Da. Normal că sunteți toți aproape. Mă piși Mamă, pe ce ți-am tine. dat-o? Mamă, ești bun, bă. Mi-ai făcut și mie 1 kg odată, mamă. Bă, ce cu arma asta? PvP-ul ăsta. Mamă, ești bun, mani, tu, bă. Păcat că nu ești căutat, crede-mă. Ia că Bă, ce cu PvP-ul ăsta? Zici mie. da, e bun. Na, du-te, bă, de aici, că n-am să explodez bomba. Iată. Lord. Da, mamă, ce dată i-am dat la 1. Lord. PvP i-am dat. Oh, Lord, am un skin pe armă. Sunt bun cu PvP, n-am ce să... Lord a plantat bomba. Voi ați plantat-o, mă duci. Ne ducem acum să o dezac. Vă zice, mă duc eu în B. E în B bomba, ca să știi, bă. E na, frate. Ce trebuie cu humore ăia? Bă, mane, what? Mamă, ce urât spamează. Bun, băieții, am revenit. N-ai murit? Uite-l, nării. M-a omorât. Plantați-o Hai, bă. handicapaților. Uite un... Da. Mă... Iuhu! A murit Vasile. What the fuck, cât îmi dă prin smoke. Dar nu și-a luat flash Am albă. omorât. Mamă, nu mai spune, mamă, ce bun ești! Oh my god! Wow, ce bun ești! Wow, deci nu vine să cred cât de bun ești, oh my god! Bine! Wow, ce bun ești! Oh my god! Leti! Oh my god, ce bun ești la joc, Darius! Nu pot să cred! Sunt 20. Dă exit. De ce? Păi nu-mi place diffuse, am spus. Stai puțin. Revin, băieți. Bă, băieți, acum a invitat ăsta, Darius pe 1 și vrea să dea 1v1 cu ăla. Și eu mă pun spectator doar. Ia să vedem cine bate. Darius sau ăla. Cine bate ea cuțit. Oh my god, faceți pe cuțite. Mă pun spectator eu. Bă! Las pe ăla, te doriți că-i nab și... Haide, bă! Haide, bă! Dar stai, bă! Nu. Vezi că e la scări, vezi că e la scări. Nu, da, bă! Nu cu arma! Stai că ăsta scrie. Jucați doar cu AVP. PV-ul. Bă, de ce? Hai să vadă cine e șeful, bă. Și a zis că
Jucăm cu PvP-ul. Haide! PvP-ul. Dacă e așa, altă armă îi dau. Da? Tragi! Te-ai jucat în picioare. Vezi că e la scări, vezi că e la scări în spate. E la scări. Uite-l. Man. Vezi că e... Uite-l, uite-l, uite-l. Mamă, ce o dă? Unde? N-am cum să-l bat. Nu de aici, bă. Bă, te cam bate, bă. Dă-i! Ce ți-a dat-o? Vezi că e la scări. Bă, cum i-a dat-o lui Darius? Bine. Bă, dacă te bate ultima rundă, ultimele minute, alea 3, dacă te bate, eu dau eu, vin eu, stai liniștit. E la scări, e la scări. El și mai ajut. Îl și ajut. Da, el vrea să joacă cu... Ce te rupe să te mor. Stați puțin, băieți. Vezi că e la B. Te ia. Oh, frumos, bravo. Unde e? E B, e B, e B. E B, e B, e B. Aproape B. Vine pe la tine prin bază. Scări, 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 spate. Dă-i! Mă. Nu te mișca când dai. Nu te mișca când dai, mă. Vezi că o faci pe cuțite, nebune. Du-te că n-am gol. Ia-mi wallhack aici, că mă uit la voi. Uite. Nu scop, trebuie să tragi prost. Mamă, nu te-am învățat bine, trebuie să te mai învăț multe. Hit! Vrei lame, vrei lame, vrei lame, du-te! Scuzați, băieți. Mai vrei o lamă? Mai vrei o lamă? Ți-a dat el o lamă. Bă, nu scop mi-a dat? Nu știu. Mă uit pe el să văd dacă are hack sau ceva. Unde e pe scări? E B, e B. Uite. No scop. Nu, n-are hack, n-are hack. Chiar a fost no scop. Vezi că e în B. Bine. E 6-9 scorul, băieți. Cum vedeți? am căcat. Cum Cum l-ai vedeți? mâncat? Vezi că e la în bază acolo, da. Da, bă! Mamă, te frus. Mamă, săracii au 33 de FPS-uri. Nu e de la mine, cred. Hai, bă, hai. Hit! Hit, a făcut! Hit! Hit! Lamă, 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 lamă. Lamă, vrei lamă? Ia vină, mă, lamă. Lamă, lamă. Uite-l în bază. Dă-i! Dă-i! Vrea lamă să-mi dea. Dă-i! Bine? Nu, du-te! Nu mai drăcui! Că ne luăm strike! Bine, măi, 10... A, nu. E 8 la 10 pentru... Vezi? E în spate, spate, spate. Du-te, du-te în B. E în B. Uite-l. Bine. Mamă, ce frumos ți-a dat-o. I-am dat din greșeală. Eu jur că i-am dat din greșeală. Uite-l, uite-l. Ți-o dă, ți-o dă. Uite-l, e la scări, e la scări. Scări, scări. Scări! Ăsta. Da, ești bun, Dragoș. Bă, mă, vorbește Dragoș, bă. Hai că ți-a dat-o de te-a rupt în două. Iutul? E în B, e în B, uite-l, uite-l. Uite-l, bă, e în B, bă. Dă-i chem acolo. Dă-i! Cum n-am putut să-i dau? Dă-i! Era și imposibil să nu le aici. E timpul să-i dau. Nu e acolo, nu e acolo, du-te în altă parte. Uite-l, uite-l, uite-l! Hit! Bine, mă! Cum te-am învățat, taică, așa?
Hit! Mama. Uite-l, uite-l, e în baza lui, e în baza lui. Uite-l. Hit! Mă. Bă, dacă dă prin perete, că n-are voie. Ba, are voie, da. Hit! Mamă, era scopul ăla. Mișcă-te mai mult. Du-te prin spate, du-te prin spate, du-te prin spate. Cu lama, prin spate. Prin spate, mă, așa. Vezi că e un... Uite, mă. Ia că mă uit pe el să văd dacă are hack ceva. Vezi că e la scări, în B. E la scări în B. Ți-o da. Mamă, era să ți-o dea grav. Vezi că ți-o dă prost. Așa. Vezi că e în baza lui. Hit! Hit! Mamă, eu ți-am zis hit, frate. Stați puțin mișcat. Vezi că e la scări. Îți dă scop, îți dă scop. Oh, frumos. Bravo. Bă, dar eu îi dau cu tine. Bă, vezi că... Uite-l, uite-l, uite-l. Nu! Uite-l! Uite-l pe radar, prostule. Lamă. Nu, da, lamă, nu fi toxic. Lamă! Era să-i dea. Era să-i dea. Vrei mamă? Da, mă, ți-a dat-o pe ăsta. I-am dat hit. I-am dat hit. Nu mi-a dat că îi dau hit. Are. Ok. Uite, bă. Bă, sec. N-are hack, că stau spectit pe el, ce-ai. Poate să are. N-are hack, că până acum dădea cap. Da. Mamă. Vezi că e în baza lui, uite. Îi dau la. Ți-o dă, marș. Eu sunt cel mai bun cu ăla. Eu sunt! Da, e ok. Îți dă scopul ăsta. Vrei la tu te-a... Nu mai drăcui, prostule, că ne luăm strike. Du-te mă de aici, măcar. Ia stați-mă așa, mă. Ia stați-mă un pic, mă, ce Bă, te... dai mă spectator pe el. Da, eu că nu pot eu, că sunteți doi, da? Eu nici n-am tras. Eu nici n-am tras măcar. Vrei să mă iei cu lama? Nici n-am tras eu măcar. Bă, du-te mă că tu, bă, ieși mă de la el. N-am tras. Ce nu înțelegi? De ce nu la bază la mine? Da, uite bă. Uite fraier. Bine, hai că mă bag la tine și să nu mai vorbe. Dă-te mă spectator pe el, că de-aia pierd. Da, joc. Că eu joc mai bine decât tine. Bă, skiller, ești, du-te spec. Uite că ți-a zis ceva în chat. Ce? La mine în bază, fraier. Se termină runda, bă. Păi da, da, asta mă băgaș. Da. Oh, maș. Nici nu joc acum. Data viitoare o să joc și eu 1v1 cu el, chiar o să-i spun. Terminăm episodul ăsta. Bă, băieți, cam aici s-a terminat, a câștigat Darius.
A câștigat ăla, dar nu știu cine câștigă. Cam atât, a fost 5 like-uri, papa.